Uite, o găină de acum pe de lui. Nu. Uite câte camere sunt aici. Chiar mă văd la telefon să rog o filmare cu voi. Da, mai e acolo. Ia, da. Ia un pic, ia de la video. 5 minute! Decolăm! Spațiu! Nu mă dă nimic. Ia de. Ce faci? Ce faci? Ce faci? Da? Uite-mă! Nu voi să mamă! Să lipezi asta. Nu ai de pe ei camina care are lipit. Uite asta are lipit aici. Nu ai să-i pe aia care are lipit. Dar să dă-ți pe aia. De sau mă, Adiel. Ce mă? Ia, dreptul. Am ce mă? Da? Oh, pizze! Ia uite! Ia uite! Nu mă lăsă să dai baterie. Nu e să-mi fac cum e, dar... Băi, nu, lasă-l da, uite, nu mai umbla, că nu e bine să umbli. Băi, mă, caci, prostule! Nu e bine să umbli așa un pic, că n-are nu. Vorba ce e, ce zici și noi? Vorba ce? Așa, bă, mai sunt 3 minute. E a mea, e a mea, Ia, bă! Gata, mă, uite. Unde e, mă? Stau țizinul? Eu pus mâini cu așa. Vede bine. Băi, mă! A, mă, că nu mai alarme false de ăștia. Ne mai mint mult? Ai zis de trebuie. Bă, chemați mă cățelul ăla încoa. Moare, da. Aduce, direct. Dar păi de să-ți Unde e?
Ăsta nu te pomești, pune cu legătura, trebuie. Vorba ce? Toate 7, 10, 12, 14. Ai mult la vezi cățelul ăla? Mă dă și unul ăștia la știri. Am salvat cățel, am salvat o viață. Mă duc. Hai. Nu ne cântă mai multe și mai multe, mă. Păi stai cu acolo. Cred că trebuie să faci. Vede că este dată mai. Bă, dar câinele ăla chiar acolo s-a dus. Unde e câinele? S-a dus încolo, exact pe poartă. Cu tom de roage, la să uzi fără tom de roage. Hai crede că mănâncă atât. Păi trebuie, că văd că băieții sunt compoziți sau de știți. În 2, 3, 4 minute trebuie să simți uita de știți. Să fii național, parabolic. Bă, uitați-mă bine acolo, mașina. Da. Gata, mă, tate. Ești nebun. Așa a căzut, mă? Gata? Bă, ești nebun să-mi va. Nu vine să crezi. N-am mai apucat să mai filmez. N-am mai filmat, ce să mai filmez? Ce dracu să mai filmez, bă, că n-am mai apucat, am vreau și eroarea înapoi. A scăpat câinele, uite-l. A scăpat, uite-l pe acolo. Ce să mai filmez, bă, că mă uitam acolo eu? Ăsta pe tot, mă, deci 2 secunde n-a durat. Mamă, cum s-a durat. Dar de sus a început prima dată, ați văzut? Nu, de la jumate. De la jumate Hai, a mă, să început. mergi. Haideți, mă. Nu vine să crezi să-mi bag până la. Mamă, dacă m-a căzut. Ai văzut, mă, cum a căzut? Mamă, Bravo! Rota 3. Nu vine să crezi, mă, dau tot da, mea. pula măsă. Ai văzut cum a căzut, mă? Moare măsă, ce că e de carton. Dar să vezi pe ăla de la combinat, că îl dă vara asta jos. Turnul, da. Îl dă și pe ăla jos. Gata, mă, s-a terminat. Nu n-am văzut nimic, bă. Am văzut bine că am văzut, dar așa de nu am făcut să telefonul de vibrează să filmezi și. Stai să vedem să ducă pracul așa mai rămas de el. Da. Cum a căzut, mă, ce că e de hârtie, mă, să moare măsă. Hai, bă, hai. Super, mă. Mă, ce că e de hârtie, frate. Și așa e aglomerat,